Partidul Aur și-a prezentat în acest weekend lista de candidați pentru Parlamentul European. Astfel, printre persoanele care se află pe listă este și profesorul universitar din Iași, Silviu Gurlui. Aur este primul partid politic din România care a ales să-și prezinte liste de candidați pentru Parlamentul European cu aproape un an înainte de alegeri. Eu am fost selectat în urma mai multor competiții extrem de dure la nivelul Partidului Aur, privind o listă de candidatură pentru europarlamentare. Aceasta fiind rezultatul mai multor proiecte pe care eu le am în vedere pentru România, dar și pentru Iași în context global, pentru a dezvolta mai multe arii legate de competențele mele profesionale și nu numai, cele legate de mediu, de climă și securitate, de cercetare, bineînțeles de energie și de alte resurse pentru a stoca energia, pentru transport, dar și pentru agricultură. Și în mod deosebit vreau eu să dezvolt aici la Iași, să consolidez o infrastructură nouă pentru cercetare, dar și industrie în domeniul aeronautice și a domeniilor de structură și zonă spațială.